He's on the beat, on the beat, Să moare rățel Bine pe casă. Hai că mă explică fratele vostru Mr. Fresh. Dă mai e cam așa. Intru pe beat, dai pe repeat, iar vine fresh-ul, dar nu fac hit. De data asta sunt cum viking, cu barbă deasă, cred că știi ce zic. Să moară rața direct pe casă, să dă cu forță că Salut băieții forțini, frate! te ține în casă cu live-uri, bombă și muzica alea. Sau forță, forță. Ce faceți nebunii mei să moară tanțetilii? Le fac click, click-uri noi, știi bine ce fac. Like, comentariu, viking și squad. Nu ne poți opri și 60.000. În continuare 100.000. Alături toți adulți și copii strigăm în cor. Hashtag vikingii. Andrei, Balaban, Denis. Hashtag vikingii. Hashtag vikingii. Alături toți adulți și copii strigăm în cor. Hashtag vikingii. Hashtag vikingii, hashtag viking. Sunt tot aici și nu mă sting. Nu mă opresc, chiar de-mi greu. În viață știu că am drumul meu. Am comunitate cea mai tare post. Știu unde sunt și că am plecat de jos. Știu unde mă duc drept acolo sus. Cu vikingii mei fac ce mi-am propus. Hashtag vikingii. Hashtag vikingii. Hashtag vikingii. Alături toți adulți și copii strigăm în cor. Hashtag vikingii. he's on the beat, on the beat, on the Să moare rățel Bine pe casă. Hai că mă explică fratele vostru Mr. Fresh. Dă mai e cam așa. Intru pe beat, dai pe repeat, iar vine fresh-ul, dar nu fac hit. De data asta sunt cum viking, cu barbă deasă, cred că știi ce zic. Să moară rața direct pe casă, să dă cu forță că treaba e groasă și te foară mag. Te ține în casă cu live-uri, bombă și muzica alea. Sau forță, forță, respect pe chat. Vikingi pe zone la tot ce le fac. Click, click-uri noi, știi bine ce fac. Like, comentariu, vikingi squad. Nu ne poți opri și 60.000. În continuare 100.000. Alături toți adulți și copii strigăm în cor. Hashtag vikingii. Hashtag vikingii. Hashtag vikingii. Hashtag vikingii. Alături toți adulți și copii strigăm în cor. Hashtag vikingii. Hashtag vikingii. Hashtag viking. Sunt tot aici și nu mă sting. Nu mă opresc. Haide pe live să moară cap în gură. Hai pe live, frate! Hai că am rupt microfon, hai că l-am dat în dracinii. Drept acolo sus, cu vikingii mei fac ce mi-am propus. Hashtag vikingii. Hashtag vikingii. Hashtag vikingii. Alături toți adulți și copii strigăm în cor. Hashtag vikingii. Hai că am spart microfonul aici. Să moară tanțita. Gata! he's on the beat, on the beat, on the S-a rupt microfonul. Să moare rățel Bine pe casă. Hai că mă explică fratele vostru Mr. Fresh. Dă mai e cam așa. Intru pe beat, dai pe repeat, iar vine fresh-ul, dar nu fac hit. De data asta sunt cum viking, cu barbă deasă, cred că știi ce zic. Să moară rața direct pe casă, să dă cu forță că treaba e groasă și te foară mag. Te ține în casă cu live-uri, bombă și muzica alea. Sau forță, forță, respect pe chat. Viking 5 pe live. Genial, frate. noi, știi bine ce fac. Like, comentariu, vikingi squad. Nu ne poți opri și 60.000. În continuare 100.000. Până nu rămânem 2 pe live, nu mă las. Și copii strigăm în cor. Hashtag vikingii. Holy shit, man. Hashtag vikingii. Hashtag vikingii. Hashtag vikingii. Alături toți adulți și copii strigăm în cor. Hashtag vikingii. Hashtag vikingii. Hashtag viking. Sunt tot aici și nu mă sting. Nu mă opresc, chiar de-mi greu. În viață știu că am drumul meu. Am comunitate cea mai tare post. Știu unde sunt și ca pe Ok, bradere. drept acolo sus. Cu vikingii mei fac ce mi-am propus. Băi, care? Hashtag vikingii. Hashtag vikingii. Salutare băieți, salutare tuturor de pe chat. Să-mi spuneți, vă rog, care ați avut probleme astăzi cu Instagram-ul. De exemplu, am vrut să postez story și nu pot să postez story. Zice posting, posting și se încarcă și nu știu ce. Nici video, nici story n-am putut să postez. Ați pățit și voi astăzi? A, deci e de la Instagram sau care-i treaba? Deci nu pot să postez story și nici video. Try again, try again. E Facebook-ul? Păi ce treabă are Facebook-ul cu
Instagram-ul. Da? Ce bullshit, frate. Ce de posting? A, măcar știu că nu-i de la mine. Mulțumesc, băieții. Forținii. Ce faceți, băieți, în seara asta? Cristian Oancea, pe zonă. Băi. Stai că trebuie să schimb tastatura. Stai că nu avem tastatură, ești nebun? E cam 15 tastaturi aici. Eram fără tastatură. Mersi, baby. Să stingi, te rog. Hello. Hello, Anca. Max. Thunder. Z, Telin, Z, Vlad Gaming, Roni 43, Marius Gaming, Am Yumi. Ce faci, frate? Nu mai joc, frate, cu abonații, că oricum văd că am 5 oameni pe live. La ce să mai joc și cu abonați? Alrighty, mai bine joc la solo, că mă distrez la solo. Mai mi-au un string snipe, una alta. E mai multă durere de cap cu squad, frate, că intră mai mult, trebuie să-i dai afară. Joacă un meci și pe urmă pleacă, adică nu are rost. Ok. Mulțumesc tuturor care v-ați schimbat numele cu VK, băieți. Ba, dau mod pe donații, 10 euro, scrie în descriere. Cine vrea mod și e nebun să dea 10 euro, puteți să citește în descriere. Dar dacă ești, te porți urât cu chat-ul, poți să-ți scoți modul. Adică citește în descriere dacă vrei să fii moderator pe bani. Dacă ești tu nebun să moderezi chat-ul de 15 persoane, da, frate? Salutare, Tony Preda! Yo-ho! Ok, bradere! Hai să facem niște meciuri frumoase, că am chef așa să ne spargem cu Red Knight. Băi, joc cu Red Knight pentru că Red Knight este pe shop acum și am zis și eu să joc cu Red Knight, că chiar îmi place skin-ul ăsta și am foarte multe skin-uri, dar nu mai știu cu care să joc. Dar deoarece Red Knight este pe shop, am zis să joc cu Red Knight. E chiar un skin, am făcut și win-uri cu Red Knight, e un skin foarte, îmi place skin-ul ăsta. Așa, băiți. Băi, au mâncat cofrig aici. Fuck. Mamă, oh my god. Am mâncat băiatul meu niște covrig la calculator și e numai Susan pe aici. Dă-mi să încurcă mouse-ul în Susan. Să moară tanțetili. Dacă nu se încurcă mouse-ul. De-aia e pe aici. Poate este și de aia. E undercover, da. Mihai Gaming, salut, frate. Sunt ok la Fortnite, am 43 de win-uri la solo. Și dintre care vreo 28 numai sezonul ăsta. Deci mai multe am făcut sezonul ăsta, că nu prea am jucat la solo. Dar haideți să jucăm mai mult la solo ca să fac și eu mai multe win-uri. Uite că a băgat pistolul ăsta. Colt. Iată și Bigu. Let's go! Acum cade peste tot. Adică asta e arma de astăzi. Am înțeles.
Ok. Păi ce liniște e în joc. Să moară anțecrii. Mulțumesc băieții pentru prezență pe live. Ce faceți băieții? Ați avut o zi frumoasă astăzi? Mamă, și deja vine zona. Și n-am luptat. Deja vine zona. Hai să mergem, nu mai stau. Așa, cap în gură! Alex, al frate! Ștefan Budnaru, jos solo sau scoat cu... Solo joc. Ștefane. Opa, n-avem niciun... Oh, am înțeles. Vezi, am făcut bine că am plecat. Așa, ia să vedem, băieții! Mert Osman, ce faci, Mert? Mai joci Clash? Că tu ești cu Clash-ul, nebunule. Te-ai apucat și de Fortnite sau joci numai Clash? Știu că tu erai băgat tare pe Clash. Yay! Ștefan, scuze, n-am intrat pe ultimele live-uri. Credeam că ai fost pe ultimele live-uri. Tu ești pe live și când nu ești, înțelegi? Și când nu ești, am impresia că ești. Așa de prezent ești. Deci n-ai cum să te scot din minte. 5400. Dacă te-a scăzut, nu? Ai fost 6000? Shotgun. Bă, ce disperat, frate. Cu spamul mătii. Are 5400. Dar până să sper măcar 6000. A, da, frate. Trebuie să-mi fac încălzirea. Și am dat peste un disperat. Da, mă descurc. Oh, Vlad B, ce faci, frate? Ted Games. Remarc, mai știi? Eduard Dogo. Prea! Ștefan Budnaru. Îi rupem să moară tanțe. Dacă în cap în gură le dau. Salut, sunt nou, Andreis G. Salut, Andreis. Ce faci, frate? Dați o abonare care sunteți noi. Băgați codul Support Creator King Viking TV, băieții. Hai că ne apropiem de 100. Băgați și voi codul, da? Băgați codul King Viking TV pentru că ne apropiem de 100 și să facem și noi custom. Dacă e. Uite, dacă facem custom, dacă iau cheie de custom, o să jucăm și la custom. Că intră mai mulți acolo. Dar ăsta, cum îi spune, ăsta la de intră 16, cum îi spune, frate? Creativ nu joc, că e nebunie. Let's go! Băgați acolo Support Creator. Să facem noi 100 de suporteri. Am 37? 37 am acum. Am nevoie de 100. Alrighty, booty. Joc la solo astăzi, dar când facem 100 o să joc custom cu voi.
Să ne distrăm împreună. Forțini! Morfeu, ce faci, frate? Hai, frate, ce am făcut? Mi s-a dereglat scaunul aici. Mi-a dereglat Bogdan, mi-a mișcat scaunul de la locul lui. Nu, 100. Am citit eu acum reguli pe net și zicea că 100. Am înțeles că poate să-ți dea și mai devreme de 100 de suporteri, dar nu știu, trebuie să le scrii e-mail, să te rogi de ei. Dar la 100 îți dă garantat, gen. Și am 37 deocamdată. Nu prea am fost eu activ pe live-uri și da, poate creștem acum. Așa, băieții, forținii. Chiar, frate, a fost bacul. Care-i treaba? Spuneți-mi. Ați dat bacul, băieții? S-a dat, am înțeles că a căzut cireșarii, frate. Care știu, frate? Bă, e foarte tare, foarte șmecher, că de când sunt eu, nu am auzit să se dea cireșarii. Bă, bune, deci de atâția ani. Cred că auzi, băi, hai să-i surprindem cu ceva cireșarii, frate. Ce, baby? Cireșarii? Care a știut? Și care n-a știut? Le-a dat, pe bune, manevră rău de tot, că să mor dacă am auzit de să dea până acum cireșarii. Cred că nu s-a pregătit nimeni cu cireșarii. Să mor dacă s-a pregătit cineva cu cireșarii. Hai zis, bă, ăsta nu l-a dat niciodată, nu, sigur nu dă cireșarii. N-a învățat nimeni cireșarii. Mamă, direct. Direct. Nu joc decât la solo. De apă forținii. Trebuie să strângem gloanțe multe pentru shotgun-ul ăsta. Că trage ca nebună, uite, ne dă gloanțe foarte bine. Drumgun-ul. Gloanțe ca la Balamuc. Și încă gloanțe de shotgun. Mamă, bălană. Uite câte gloanțe de shotgun am. Să mai luăm și aici gloanțe de shotgun. Ca să spamăm ca nebuni. Și de are aș vrea pentru drumgun. Așa. Băi, shotgun-ul ăla nou poate să cadă și mai bun de verde, gen? Sau verde e maxim?
Drum shotgun. Poate să cadă și mai sus de verde? Albastru. Wow. Păi îți dai seama că dacă... Opa, a fost cineva aici? Dacă e albastru, ar fi blană un rând al albastru. Francesco Cârmaci. Dați voi un like, băieții. Rupeți pe like-ul ăla să se adună mai multe like-uri. Nici 200 nu am făcut, am văzut ieri și alteri. Rupeți like-ul, băieții. 200 de like-uri vreau. Mulțumesc frumos, băieți. Yay! Roddy booty! Ce mișto era dacă avea niște bombe. Băi, sunt mai mulți de trag la noi aici. Ce bătălie aici. Let's go! Nu o dai să iei, șobolane! Ce snipe am dat la șobolan, direct. Băi, și am auzit că a pus trapă undeva, l-a pus aici jos șobolanul infect. Băi, am crezut că a pus trapă undeva pe acolo, pe la building, nu jos, nici nu m-am uitat. Aie. Dar i-am dat-o la șobolan. Și chiar vreau să mai strâng niște 4-bytes-uri de alea, să-mi iau și eu axurile alea dual wield. Băi, ce
fuck, man, ce mișto fight l-am făcut pe șobolan și mi-am luat-o de la... Am zis că a pus trapul pe sus, că l-am auzit trapul, dar am zis... Ai? Ai făcut dab, vine karma! Am zis că a pus șobolan pe undeva pe la building, a pus pe aia, a pus la force bite acolo, a pus bine, frate. Mamă, dar ce sniper n-a la șobolan, i-am direct. Uroarei. Și l-am făcut și la build acolo frumos. M-am descurcat pe build. Prea. Asta e de încălzire așa, a fost frumos. De încălzire chiar a fost mișto. What the fuck? Mamă. De-aia l-am făcut eu am omorât unul ieri cu shotgun-ul ăsta și i-am dat 2 bucăți. Și el probabil nu avea armură, i-am dat 50-50 headshot amândouă. Din 2 bucăți l-am făcut rect. Uite, ăsta dă mai mult, 122. Vai, de când m-am uitat la tine cam de vreun an. Tag potato, ce faci? Nu s-a arătat chinezul pe zonă. Fuck, man. Mărlanu, Francesco. Se arată acum, așa, chinezule. Ia să vedem. Încă eram în formă, eram pe meci, eram ca lumea pe meci. Am zis că l-am făcut, dar mi-am luat o aiurea de la trap. Stai că chiar ne ce mă duc direct la shotgun-ul ăla de jos. Let's go! Așa, băieții. Ca să o dăm puternic. Ok. Așa, baby. 39 am. Ai văzut chinezul? Chinezule, se arată. Nico, boss, ce faci, frate? Te-am văzut, Nico, acum. Ce zici, fratele meu? Fratele Nico. Fratele Viking. Băi, sper că sunteți toți abonați la mine. Că am mai văzut la niște abonați care comentează la canal. Îi vezi că sunt comentatori pe la canal, știi? Pe canalul meu comentatori. Dar ei nu sunt abonați. Și când te uiți la cine e abonat, au o fină selecție de numai YouTuber peste 100.000 de abonați. O să da draci în mâna mea dacă mă abonez la care n-are 100.000, să-mi cadă ochii.
Nu vor, frate, să te abonezi. Dacă n-ai 100 de mii, the fuck, man. Au o fină selecție. Ei selecționează. Ei sunt niște... The fuck you gonna do? Nu o dai cu ei, cu... Doamne, cum să mă abonez la unul care n-are 100 de mii? Și mai și comentează pe canal. Comentează dracu la aia cu care ești abonat. Eu cred că am peste 1000 de abonări, frate. Când jucam Clash Royale, mă abonam la toată lumea. Pe cel puțin, cred că, ce 1000? Am 2000 de abonări random, așa, la toată lumea care îmi zicea, abonați-te la mine, mă abonam. Și nu m-a interesat că are 2 abonați, 5, mă abonam. Și dacă sunt abonat, ce? Poți să-ți dai abonările să fie pe privat, nu vede nimeni la cine ești abonat. Dacă te deranjează și ți-e rușine că ești abonat la unul mai mic sau... Salut, nea, Ștefan miliardarul! Să fiu miliardar ca să împart și cu voi. Băi, dacă aș fi miliardar și aș câștiga la loto, aș face o grămadă de chestii interesante pe canalul ăsta. Aș da așa o... Aș porni așa un val de ăsta de binefaceri de-astea, să ne implicăm toți youtuberii în chestii de-astea. Ar fi frumos. Ia-ți de-n, frate. Să inspir și pe alți oameni. Ar fi frumos. Să ne și povești porno. Băi, nebunule. Fac. Apollo, ce faci, frate? Nu-ți place pump-ul? E mai bună arma asta decât pump-ul. Adică pump-ul încarcă foarte greu și nu-mi place. Adică pump-ul, dacă am ratat, sunt rect. S-a întors înapoi, frate. Ați văzut că s-a oprit și s-a întors înapoi? Dacă mergea pe direcția aia, era direct, intra în glonț. Dar s-a întors exact la fix, ce șobolan. Băi, s-a întors din... Shit. Băi, dă, nu vine toată lumea aici. Mă lași? La revedere, băieții, v-am pupat. Let's go! V-am pupat! Let's go! Hai să mă duc să-mi caut și eu armuri cu tat. Fucking shit, man. Veneau toți acolo, ești nebun? I-am lăsat să se bată acolo. Ia uite, ăla e om acolo, boschetul ăla? Ăla e om acolo? Băi, cum stă boschetul ăla pe munte acolo? Sunt mult dacă n-am zis că e om.
Au lutat șobolanii. Unde? Căsuța e mică gri. Care căsuță, frate? Îmi place bărbița ta. Mă arătanți dacă n-au lutat șobolanii ăștia tot. Măcar un campfire. Dar campfire sunt pe munte. Sunt sus pe munții ăștia. Găsesc un campfire. Nici materiale n-am, să moară tanțetii. Bandaje, campfire, what the fuck, nimic nu găsesc. Să nu zici că nu e lutat aici. Uite bandaj. Nu e lutat aici? Ba, e lutat, uite, nu are gloanțe shotgun-ul. Măcar mai luau niște bandaje, băieții. Porținii. Du-te la apa aia de sub benzinărie, că e un campfire. Păi mai pot să mă duc acum? Cred că am citit cam târziu mesajul tău. Oricum, hai că vedem noi ce facem meciul ăsta. Boi, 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 boi. Cât bulan. Cât bulan. Să găsești așa pe stradă. O foame. Și un mini și un slurp. Ia, avem aici pe cineva.
Băi, da, și-a construit ăla, nu glumă. Și-a făcut ca lumea fortăreață. Eu uite-l și pe ăla. Fuck you gonna do, man? N-ai avut și tu armuri. Sărăciu. Ok, bradere. Hai frate cu win-ul să moară tanțitili, dar nu mai îmi trebuie niște armură, un pic de armură. Hai băieții, arătați-mi și mie niște love cu... Și paralizat era asta. N-avea nicio treabă. Unde am lăsat bowlerul? Oh, nu mai contează. Băi, am și zona. Fuck.
Cât mai avea, frate? Băi, ce mă enervează lupta asta la final. Trebuie să mă antrenez la luptele astea. Când merge zona așa, nu prea mă stresează. Hai să vedem totuși cine câștigă. Lol, a căzut ăla, da. Ăla i-am dat eu damage. Uite, nici ăsta nu mai avea mult. Dar stea bine și la armură. 3 kill-uri, erau amândoi slăbuți. Ok. Ai. Salutare tuturor din chat, dați voi un like, băieții care nu ați dat like, poate ați uitat să dați like și o abonat dacă sunteți noi și băgați codul KingVikingTV dacă vreți să mă susțineți, să faceți noi 100 de suporteri ca să iau, cum îi spune, cheie de custom. Așa, băieții. Iată că am deblocat noua piesă, ia să vedem. Am deblocat noua muzică. Deci uite, scrie aici KingVikingTV, mulțumesc, băieți. Ia. Cred că a fost un meci bunicel la... M-am precipitat eu acolo la final. Ok. Da, trebuie să mă antrenez la zonele alea, la lupta aia cu zona, când vine zona după tine, să editez repede. Am dat și pe B din greșeală sau pe V. Pe V am dat. Forță Robert Gorea, ce faci, frate? Nu s-a arătat, dar a fost aproape chinezul, a locul 3, adică a fost aproape. Dar mă bucur că ai ținut cu mine de data asta. ai crezut în victorie. Nu joc creativ, aștept să joc custom cu voi dacă e. Custom o să jucăm. Așa că ajutați-mă să fac 100 de suporteri ca să facem și noi custom. Băgați codul. Ce trebuie să faci pentru mod? Eric's Vlogs. Pe tine te știu de mult. Tu ești fratele lui Lavinia? Vărul lui Lavinia? Eu te-am omorât. Am înțeles, Mario. Păi trebuia să-l bați pe ălalt, șobolane. Și ne băteam noi la final. Mario, ca vikingi. Așa, băieții. Camelia Tudor, salut. Intră pe Insta, ți-am cumpărat un skin cu codul tău, Ceaușu Vlad. Mulțumesc, frate. Porțini. Băi, eu verific Instagram în fiecare zi, o să mai mă uit și pe Instagram și dacă ai cumpărat, mulțumesc frumos. Tu ai fost cel care a murit de la fall, Mario. Nașpa. Nasol.
Ia uite, avem aici Lonely Lodge cu drone. Extra loot. Băi, lăsați-mă, frate, cu pistoalele astea. Numai pistolul ăsta mi-l dă. Ce vrea să demonstreze pistolul ăsta? Sunt cowboy? The fuck, man? Nu sunt cowboy, frate. Deci unde le-am? Nici nu mai știu. Ce aiure? Nu mai știu unde le-am dărâmat, frate. Și avem acolo o armă. Ce e acolo? Sper să fie Scar. No, nu e Scar, e porcărie. Dar, ba, e Scar, frate. Marfă. Scarini, așa da, frate. Ala e. Dead Games. Ce se întâmplă? Să vă certați? Nu vă mai certați, n-are rost. Viața e prea scurtă, frate, ca să ne mai certăm între noi. Băi, da, pe bune, deci am avut niște controale, dar trebuie să mă duc la spital, da? Fiți atenți, hai să vă zic ceva. Băi, dacă te duci la un spital și am avut de așteptat la spital, da? Hai să te duci la spital, la camera de gardă și aștepți acolo poate și o oră, două, da? Până te ia cineva. În funcție de gravitatea cazului, te ia în ordine. Dacă stai, du-te, toată lumea care se simte așa mai nervos pe viață, așa, și mai supărat pe oamenii din jurul lui, băi, trebuie să stea 2 ore la un spital de urgență. Dacă vedeți ce cazuri vin acolo, frate, nu o să mai vă trebuiască hate de ăsta între voi niciodată. Să vedeți, deci oamenii care sunt la spital cu probleme, de ajung acolo pe targă, ăia au probleme, frate, nu noi. Sau voi. Deci dacă te duci 2 ore la un spital, te vindeci de tot hate-ul forever. Nu mai o să ai hate niciodată. Ăia-s cu probleme, frate, la spitale, deci te ia capul ce cazuri de-alea de... Nu vreau să zic că e prea trist. Dar ce cazuri vezi acolo, frate, te ia capul. Și asta se întâmplă în fiecare zi la spitalele de urgență. Așa că lăsați, frate, hate-ul și alea. Că suntem bine, suntem toți bine, suntem aici. N-avem probleme, nu ne doare nimic. Fiți veseli și frumoși. Așa, băieții. Avem zona, ok. Da, drone, uite drone. Ce a căzut? Un shotgun albastru. A, vă, că e ceva legendar. Ce e? Ala, l-am lăsat eu, am înțeles. Ăsta a căzut. Și mai era o dronă. Nici n-am lootat casa, frate, și să am deja loot ca lumea. Adică sunt mulțumit de loot-ul pe care l-am acum. Și n-am lootat în casă.
Și mai era o dronă pe aici. Uite-o. Tot shotgun. Alrighty, buddy! E pe bine totul, cu lootul. Sunt pe bine, da, e bine. Sunt mulțumit cu lootul. Foarte mulțumit. Lol, i-am dat-o cu... Băi, ce haioase sunt dronele astea. Ați observat că fac precum maimuțele? Băi, să iau... Nu... Hai să las așa că... E bună asta de distanță. Sau să iau spam-ul. Nu prea îmi trebuie spam. Că să am și o armă de distanță. Ia uite, a fost cineva sus acolo. O mai fi vreun bowler pe acolo? Cred că l-a spart pe toate șobolanul care a fost acolo. Bineînțeles că le-a spart. Ce de arme. Mamă, e full, frate. Trebuia să mă gândesc mai bine să mă ajung acolo să iau un bowler, dar nu mai ajung. Așa, băieții! Lol. Dacă te interesează un cont de Fortnite, nu cumpăr conturi, frate, că nu este ilegal să cumperi conturi Mario, dacă nu știai. Și nu mă combina aiurea să-mi cumpăr cont și până să mi-l blocheze. Dar mulțumesc. Și vorbește frumos cu chat, uite, dați-vă dracu ăștia care scriu după. Trebuie să scrii numai tu sau ce? A? Păi știu că uite, l-am văzut, te-am văzut fără să-i dai dracu. Dă-teți-vă dracu, dă invidiați. Că sunt eu mai echipe și așa.
Ce meci ciudat, n-am întâlnit pe nimeni. Alrighty, duty. Duty, buddy. Și aici nu e lootat. E full loot. Asta e ăla, dar nu pot să-l iau. Ce zici? Stratus outfit. Ai cam materiale dacă e. Am tot ce-mi trebuie. Sniper nu am, dar e ok. Mamă, dacă n-am la gloanțe. Băi, și să vezi că se termină zona pe munții ăștia, fratele meu. Să vezi acolo, Caterinca, pe build. Uite, toți acolo, călare. Să moară tanțetilii.
Ai, frate, nu-mi iese. Așa. Mamă, ce m-a dilit. Fuck, frate mele. Ok, bradere. Andrei YouTube, salut frate. Daniel Gaming YouTube, salut. Jolt, salut. Mihai Nicolae, ce faci, frate? Alrighty, booty. Nu fac, Mario, eu nu fac team, frate, dacă te interesează teamuri. Îți iei bani pentru team. Crezi că mă joc la mișto aici să facem teamuri, combinații de-astea, găinării de-astea de 2 lei. Joacă nene corect dacă ești corect. Faci team. GG, bună idee. Faci team și până o plângi că ți-a luat bani. Mamă, fratele meu. Ștefan, te mai joci Clash Royale? Mai mă joc, dar nu pe live. Mă joc Clash, dar nu pe live. Deci ăsta e bun dacă ești foarte aproape. Dacă nu ești aproape, îți sare ținta în toate direcțiile. You're the man of culture. Leonte Ciprian, ce faci, frate? Hai să o dăm și în tilted, ca băieți. Da, am umbrela, da. Uite acum Ceaușu Vlad, o să o vezi umbrela. Am 28 de win-uri sezonul ăsta. La solo. Deci sunt un boss sezonul ăsta, cel mai bun sezon al meu. Forțini, Doridor, mulțumesc pentru abonare. Bine ai uit în familia vikingilor. Forțini, frate. Oh, shit, era să sar.
Fuck, ce-am dat pe lângă. Ia uite la pe unde intră! Mi-a făcut-o frumos ăsta. Pe la spate. Nu pot, frate, pe ZX, că V. Deodată ce joci pe niște de-astea până mai învăț eu pe ZX, că V s-a terminat șmecheria. Lasă-mă, frate. Mulțumesc, Vlade, dar nu pot. Mulțumesc, Eric Forțini. Santa Monkey. Ce faci, frate? A venit Moș Crăciun. Maimuța Moș Crăciun pe chat. Ce telefon să-mi iau? Samsung Galaxy A7 2018 sau Huawei P20 Lite? Samsung Galaxy A7. S7 sau A7? Băi, eu cred că Huawei P20 Lite e mai bun. E mai nou. P20, da. Eu am Huawei, e foarte bun. Amândouă sunt foarte bune. Dar P20 e generație mai nouă, știi, mai multe, cred. Ăla e 2018. Chiar dacă e light, tot e bun. Zic și eu, nu știu. Dar vezi ce prețuri au fiecare, dacă... Poate te interesează și prețul. Uite, A7 nu-i bun, are un prieten, zice Carlos. Mergi cu P20, e mai nou, e... Eu am Huawei și n-am avut probleme cu el, e blan. Când mai joci WoW? Nu știu, frate. Aș fi vrut să joc și WoW, dar îmi place și Fortnite. My whole life I am something. Thank you, the story guy. Thank you, my friend. If you are still here, thank you. Much appreciated. Let's go. O dăm pe engleză, te spargem butoanele. Alrighty. Bă, mai nou e A7, am înțeles. Păi dacă a zis 2018, el a zis, nu eu. Pe 20 știu că e anul ăsta, dar el a zis 2018. Am luat Ignite-ul pe codul tău, mulțumim Mario, Forțini. Băgați și voi codul King Viking TV, băieții, support creators, facem noi 100 ca să jucăm custom. Să o dăm puternic pe custom. 100 cred că putem să facem imediat. Adică din cât sunteți, vin 800 de oameni pe live, 1000 în fiecare zi. Dintr-o 1000, 100 să bage codul, nu e mult. Numai să vreți voi. Mamă, deja e 11 jumate, fuck. Ce repede trece timp.
Așa, băieții. Battlefronter. Salvate. Uite bine, rupem pe Fortnite. Concentrat, da, mă gândeam la... Îi dam pe concentrate. Că nu mai am timp mult să stau pe live. Din păcate. Că am treabă dimineață. Holy shit. Alrighty, duty. Kill you. Let's go. Ei, salut Harbuz, ce faci, frate? Vlad Petconi. Uite, acum te-am văzut. Ai răbdare un pic, că mai mă uit pe chat. Sper să te bagi în seamă și ceilalți youtuberi la care mai mergi, da? Toți. Eu vă bag în seamă. Alrighty. Vrei să-mi zici că toți youtuberii te bag în seamă, este? Eu vorbesc cu toți, frate, n-am pretenții. Eu chiar vorbesc cu toți. Dar era o chestiune de timp să mă uit, că mă uit din când în când pe chat. Adică dacă așteptai un pic, tu ai impresia că cum vii instant poți să te văd, dar eu te văd oricum, garantat. Mai ca alți youtuberi nu te văd deloc. Unde-i șobolanul ăla? Cred că e sus șobolan. Mergem peste el, fiadă. O, disperare care ești.
Asta e că nu sunt... Yeah, let's go! Nu o dai că ți-ai luat-o, șobolane! Prea! Pe donație! Hasi! M-ai uitat! Te-am văzut, mi-ai plăcut! Cum să te uiți, frate? De ce zici că te-am uitat? Vezi că eram concentrat aici pe... Că i-am dat-o la șobolan. Din aer. Are, mulțumesc pentru donații, Hasi! Ce faci, frate? Eram concentrat. Dacă m-ai salutat și nu te-am văzut, nu înseamnă că te-am uitat. Auzi, și i-am dat-o la șobolan. Are. Nu mai trebuie mod Hasi. La ce? Uite, avem moderatori o grămadă. Adică te încălzește cu ceva că ai mod. Am moderatori o grămadă, nici nu mai știu la cine să scot. Îi las așa și... Avem 15 persoane pe live, avem 10 moderatori. Adică nu trebuie. Cred că n-am nevoie de sniper ăla, zic eu. Mai bine păstrez asta pe endgame aici. Ce? S-a editat? Ăștia pe munte. Hai și noi la bătaie. Băi, sunt ăștia peste tot aici. A, materiale de mă sparg. În figuri. Ce ziceai? Credeam că îmi dă ceva sator.
Let's go! Da, păcat că i-a rămas materialul acolo, frate, și eu n-am materiale. Mamă, cu ce mă urc eu pe muntele ăsta? Mă urc acum cu scările făcute de ăștia. Și a rămas loot-ul acolo, frate, și gloanțe și... Păcat. O, disperaților de viață. M-a prins aici fără materiale, sunt terminat. Dacă mai dărâm o dată. Hai, bani să... A, e acolo șobolană, e. Păcat că n-am niște bombe să-i bat pe casă. Ok, am dat 30. Let's go! Hai cu zona pe el acolo. Că am nevoie de materiale, sper să fie avut materiale, șobolane. Hai că a avut ceva. Mamă, ce are șobolanul aici. Scarini. Băi, ăsta era șmecher. L-am prins urât. L-am prins urât că văd că avea de toate. Are... Ok, și materiale avea, de toate avea aici, nebun. A, materiale și o bonanță ei. A, sunt eu cu el, am înțeles.
N-a vrut să iasă win. Băgați și voi cod support creator King Viking TV. Cine nu l-are să faci din nou 100 de suporteri pentru să jucăm custom, băieții. Și dați un like și o abonare dacă sunteți noi. Și cam atât, băieții. Ai, te-am luat. Alrighty. Totul era Mario. Anonimuia. Deocamdată joc la solo. O să jucăm custom dacă e. Forțini! Să moară tanțetilii, dacă nu cap în gură. Bine, Harbuz, tu ce faci? N-are nimic, frate, nu mă oftic. Mie îmi place să joc. Să mai învăț, să mai... A fost bun meciul, ok. A fost ok. Haideți băieții la Marian Florin, la fratele meu, are 59 pe live. Haideți toți acolo, să facă 100, frate. Hai toți 40 ca să facă 100. Haideți toți 40 la Marian Florin pe live. Este fratele meu din București. Haideți, frate. La 1,75 e ok 76 kg. Haideți pe link aici, băieții. Vă mulțumesc la toți pentru susținere. Haideți la Marian Florin, este fratele meu, să București, joacă și el Fortnite. Haideți la el pe live să facă 100 pe live. Haideți toți acolo că merg și eu. V-am pupat, mulțumesc pentru susținere. Hashtag sunt viking, hashtag viking pe viață. Hashtag luptăm ca viking și hashtag viking squad. Puneți pumna aici, băgați codul King Viking TV să facem noi 100 de suporteri. V-am pupat și haideți pe like-ul ăla. Pe like-ul ăla, pe link-ul ăla. V-am pupat, frate. Mulțumesc la toți.